de luni, rând cu lumea. Stimați prieteni, bună dimineața din inima capitalei. Deci suntem la un restaurant unde la tot perimetrul acoperișului care îl vedeți în spatele meu și nu numai în spatele meu, dar și în fața mea, s-au livrat materiale de la compania noastră Acoperiș pentru fiecare. Deci merge vorba de o șandrilă bituminoasă, culoarea o vedeți, lambriu de lemn, șandrama decorativă, căprior decorativ, termoizolare, pilon de metal, accesorii standarde și multe altele. Cel cu care colaborăm este domnul Ion. Bună dimineața la toți, de la Acoperiș pentru fiecare. Așa, și de la restaurantul Găgăuz. Da. Deci la noi este finalul, domnul Ion pleacă. Unde pleci, domnul Ion? La Sângeră? La Sângeră, la alt obiect. Unde iarăși se va livra materialul de la compania noastră Acoperiș pentru fiecare. Să aveți o săptămână cât mai productivă. O zi bună!